Societatea modernă a ajuns în late game, încotro de aici. În acest video o să studiem îndeaproape ce înseamnă un sistem capitalist de guvernare, dar înainte de asta hai să ne uităm foarte pe scurt la rivalul principal al capitalismului, și anume comunismul. Principiul de bază al comunismului spune că toți cetățenii statului comunist sunt egali, adică putem foarte ușor să tragem un baseline spre care toți cetățenii statului comunist ar trebui să tindă. Dacă ești ca venituri sub linie, ești ajutat de stat să ajungi pe linie. Dacă ești ca venituri peste linie, ești ajutat de către stat să cobori înapoi pe linie. În ochii mei, comunismul este un sistem foarte drăguț dacă viața s-ar petrece într-un vacuum sau dacă lumea ar fi perfectă. Dar cum perfect nu există, iar oamenii sunt prin definiție diferiți, acest sistem are niște hibe de natură filozofică, care nu se translatează bine în realitate. Iar dovezi înspre frustrările generate de un astfel de sistem sunt ușor de găsit, chit că te uiți pe internet, prin cărți, sau dacă ești dispus să porți o discuție cu acei oameni care au încasat în plin regimul ceaușist din România. În afară de problemele filozofice ale comunismului, mai există și o problemă practică care se numește corupție. Corupția într-un guvern comunist este foarte potentă, dar din fericire aș putea spune, este și destul de ușor de depistat. Hai să spunem că cineva care se află pe linie vrea să se îmbogățească și în acest scop el mituiește sau corupe o persoană influentă care să-l ajute să facă ce vrea el să facă. Veniturile inițiale ale antreprenorului o să-l trimită pe acesta sub linie, dar pe măsură ce serviciul cumpărat se activează, el o să ajungă semnificativ deasupra liniei. Din acest motiv este lesne de înțeles că, cel puțin la nivel teoretic, corupția este foarte ușor de depistat și corectat într-o societate comunistă. În capitalism, în schimb, corupția este mult mai greu de depistat. Capitalismul funcționează pe un principiu la polul opus al comunismului. Capitalismul spune ceva în liniile a cu cât meriți mai mult, cu atât primești mai mult, după plată și răsplată pe românește. Asta înseamnă că capitalismul nu o să aibă un baseline de venit. Veniturile în capitalism ar putea fi reprezentate de o curbă unde în stânga este venitul minim dat prin lege, iar capătul celălalt este nelimitat, tinde spre infinit. Și spre deosebire de cazul comunist, în care dacă income-ul tău nu se află pe baseline-ul de venit, el în mod evident devine suspicios, în capitalism, care nu are un astfel de baseline de venit și este mai mult o curbă, în acest caz, niciuna dintre pozițiile astea nu or să fie suspicioase. Pentru că oriunde te-ai aflat tu, în acest scenar galben, asta nu este nimic suspicios. Acum, desigur că o să fie unii care exagerează și pe tema asta o să fie investigați și prinși, dar, în fine, sper că s-a ilustrat problema. Dar acum hai să trecem la analiza filozofiei capitaliste și o să facem asta printr-o hiperbolă, un exercițiu de imaginație. Imaginează-ți că ești președintele unei țări care are exact 100 de locuitori. În țara ta ai construit deja tot ce ai nevoie ca să meargă viața. Deci ai apă, ai mâncare, ai resurse, ai tot ce trebuie. Ca să eviți practica trocului, care este o practică incomodă și greu de regulat, tu dai fiecărui cetățean al tău câte un leu și le spui să cheltuiască acel leu ca să-și acopere costurile traiului și să își țină afacerea în stare bună. Făcând treaba asta, ai reușit să creezi un circuit al banilor la tine în țară, pentru că tâmplarul o să aibă nevoie de lemne pe care o să le cumpere de la pădurar, pădurarul o să aibă nevoie de topor pe care o să-l cumpere de la fierar, fierarul o să aibă nevoie de resurse prime pe care le cumpără de la miner și așa mai departe până când cercul se completează. Într-un sistem capitalist nu există un baseline de venit, ceea ce înseamnă că în exemplul nostru, dacă există cumva o afacere care face mai mulți bani decât celelalte, încet banii din țara ta or să se scurgă înspre acea afacere. Hai să spunem că în țara ta o astfel de afacere este barul sau restaurantul, pentru că toată lumea trebuie să mănânce, toată lumea vrea o bere după o zi de muncă. Deci, spre deosebire de celelalte afaceri care fac parte dintr-un lanț de consum, barul este în centru și toată lumea cheltuiește bani la bar. Și asta înseamnă că, în timp, omul care manageriază barul o să acumuleze semnificativ mai mulți lei decât ceilalți cetățeni ai tăi. Și hai să spunem că să ai un cetățean care este mai bogat decât toți ceilalți nu este foarte grav. Dar acum unui alt cetățean îi dă prin cap ideea că de ce își rupe el spatele făcând jobul pe care l-ai dat tu, când ar putea și el să-și deschidă un bar și să facă concurență. Acum ai două baruri în țara ta și fiecare dintre ele servește jumătate din populație. Dar acum proprietarul barului original nu-i convine că i s-a înjumătățit venitul, așa că îi vine și lui o idee. Ce-ar fi dacă ar vorbi cu proprietarul celuilalt bar
și ar crește împreună prețurile, astfel încât veniturile lor să crească înapoi la valorile originale. Nu e ca și cum oamenii pot să nu mănânce, ce poate merge prost. Și acum tu, ca președinte, chiar ai o problemă, pentru că dacă nu intervii, proprietarii celor două baruri sunt liberi să crească prețurile cât vor ei de mult. Deci, ce poți să faci ca să-ți salvezi economia? Ai putea să te gândești să schimbi cu forța conducerea barurilor. Dar asta este o manevră fascistă. Hitler își făcuse un obicei din a înlocui proprietarii evrei de afaceri cu germani care răspundeau cu "Da, domnule Hitler". Ai putea să te gândești să preiei tu ca stat barurile cu totul și să le manageriezi chiar tu. Dar asta este o manevră comunistă, se numește naționalizare și Ceaușescu încă mai încăsează înjurături până și în prezent pe tema naționalizărilor. Ai putea să te gândești să introduci mai mulți lei în circulația ta. Dar ăsta este un leucoplast pus peste o rană făcută cu drujba, pentru că în timp o să ajungi în fix aceeași situație. Majoritatea banilor, oricât de mulți lei ar circula în țara ta, ar ajunge până la urmă în buzunarul managerilor barurilor. Asta chiar este o manevră care s-a încercat și cu frică în suflet o să spun că încă se încearcă în Statele Unite. Acest clip pe care vi-l pun acum în fața ochilor și pe care îl veți găsi în descriere este cu un bancher american care în timpul unui interviu explică cum Statele Unite are o rezervă infinită de dolari, cu implicația că Statele Unite sunt pregătite să printeze oricâți dolari se vrea. Problema evidentă a acestei afirmații este că printarea mai multor dolari nu o să ducă la nimic altceva decât la o inflație cruntă, dacă nu cumva în același timp se și întâmplă ceva care să ridice valoarea mondială a dolarului. Ceva care nu s-a întâmplat. Societatea capitalistă modernă s-a hotărât să intervină sub forma unor legi cunoscute sub multe nume, printre care legea competiției neloiale, legi antimonopol, antitrust și multe altele. Ce este important de înțeles este că dacă nu intervii deloc, ce o să se ajungă să se întâmple este că toate prețurile din țara ta or să crească, pentru că cetățenii tăi trebuie să cheltuiască mai mult la restaurant. Ei sunt forțați să-și crească artificial veniturile. Așa că toate elementele lanțului tău de consum cresc în cost. Asta se numește inflație și este ceva ce se întâmplă în societatea modernă la o rată absolut alarmantă. Este această inflație o fatalitate asupra economiei tale? Nu. Dar cu siguranță viața devine din ce în ce mai incomodă și mai greu de întreținut. Din foarte păcate, exemplul meu cu cei doi manageri de bar care se pun de acord să crească împreună prețurile este o practică foarte, foarte des întâlnită în societatea modernă. De obicei, când auzi cuvântul cartel, te gândești la droguri, la Breaking Bad, la mexicanii din filmele de acțiune ale americanilor. Dar în anul 1925, un cartel s-a format în industria produselor de iluminare, becuri pe scurt. Cele mai mari corporații ale civilizației vestice care produceau și vindeau becuri s-au pus de acord că și-ar crește mult profiturile dacă, shocker, ar vinde mai multe becuri. Așa că ce s-au gândit ei să facă? Au început să facă becuri intenționat mai proaste. În ciuda faptului că exista tehnologie pentru a face becuri mult mai durabile, acest cartel a decretat că durata de viață a becurilor lor va fi de 1000 de ore. Și zis și făcut, întreaga lume a început să folosească becuri făcute intenționat să reziste pentru 1000 de ore și nimic mai mult de atât. Partea tristă a acestui exemplu este că în ciuda faptului că acest cartel a dispărut la începutul celui de-al doilea război mondial, practica de a produce becuri cu viață de 1000 de ore nu a dispărut până în prezent. Un alt exemplu de competiție neloială care mi-a ajuns de curând la urechi este cel al unei companii numite Virgin Cola, care în anii 90 începuseră să concureze pe piața din Marea Britanie cu marea Coca-Cola. Și atunci când Coca-Cola a văzut că această Virgin Cola începuse să-i depășească în vânzări în UK, aceștia au trimis un tir cu bani în Marea Britanie. Și dacă v-ați gândit că acest tir cu bani era menit să cumpere Virgin Cola, then think again. Pentru că ce au făcut Coca-Cola de fapt a fost că a început practic să arunce cu bani în toate magazinele care vindeau atât Virgin cât și Coca-Cola cu scopul de a elimina pe rival din piața Marii Britanii. Tactică care până la urmă a reușit. Efectul de lungă durată al acestor tehnici bazate pe manipularea capitalismului este că distribuția leilor în societate devine absolut ridicolă. Acesta este un pie chart al distribuției averii în România, din păcate în 2017. Nu am găsit ceva mai recent de atât. Dar ar trebui să fie suficient cât să se înțeleagă ideea. Acest pie chart spune cam așa.
cei mai săraci, 60% dintre români, dețin împreună aproape 20% din totalul de avere prezent în România, pe când cei mai bogați 10% dintre români dețin înspre 54% din totalul banilor care se învârt în România. Și foarte probabil că după 2020 aceste procente s-au mai schimbat puțin pentru cei bogați. Și dacă astea vi se par niște procente de distribuție a banilor inumane sau ridicole sau cum vreți voi să le spuneți, stați până vară ce se întâmplă la prietenii noștri de peste ocean. Pentru că în Statele Unite, în 2025, acesta este pie chart-ul omolog. În America, cei mai săraci, 50% dintre americani, dețin un fabulos 2,5% din averea totală din state, pe când cei mai bogați 10% dintre americani au acasă peste 2/3 din toată averea Statelor Unite, la 67,2%. Zis pe șleau, un procent enorm din banii din lumea asta sunt în conturile unor megacorporații foarte probabil conduse de o elită pe care umanitatea nu o să o vadă niciodată. Aici conspirații sunt câte vreți, că e vorba de masoni, de iluminati, de evrei, oricum s-ar numi această elită, ce este cert este că această elită, cu fiecare leu pe care și-l adaugă în cont, rănește societatea din care îl extrage. Bunul simț spune că o societate în acest punct al ei se apropie de colaps, pentru că omului obișnuit este din ce în ce mai greu să trăiască, pe când bogații au mai mulți bani decât poate mintea umană să perceapă. Analiza sistemului capitalist se încheie aici, pentru că tot ce ar urma acestei concluzii ar fi speculație sau opinie din partea mea. Nu știu cum o să arate acest colaps al societății moderne, nu știu când sau cum o să se întâmple, dar ce este cert este că, cu excepția cazului în care bogătașii o să aibă un moment comun de iluminare în care să înțeleagă că acțiunile lor rănesc grav nivelul general de trai al umanității, societatea modernă merge înspre o implozie fără precedent istoric.